și-n vecii ei vecilor. Iisus, Sfinții era ta mai frumoși decât pe cei hrănesc cu multe desfătări. Însă sunt tot bunul împărat și aceste ofrande cu multe feluri de roade le binecuvintează, Doamne, și sfințește pe cei care vor gusta din ele, căci pe slava ta și pe cinstirea Sfinților români, a preprăznirea slăbășit noi astăzi, s-au pus înaintea ta decât de toți robii tăi, încă și spre pomenirea celor ce s-au vășit în dreaptă credință, și împlinește bunurile celor ce au înfrumusețat acestea și celor ce s-au vășit pomenirea, toate cele către mântuire și dăruiește desfătare dintre bunătățile tale cele veșnice. Bunătatea bisericii tale păzește, sfințește pe cei ce iubesc frumusețea casei tale, că pe aceștia le splătește, preamărindu-i cu dumnezeiasca ta putere și nu ne părăsi pe noi cei ce nătăjduim într-o tine. Pace lumii tale dăruiește bisericilor tale, preoților, conducătorilor țării noastre și întregului tău popor, căci toată darea cea bună și o dar de săvârșit de sus este povărând de la tine, Părintele Luminilor, și ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne, când vom veni într-o împărăția ta, nu spre judecată sau spre o sândă, să ne fie nouă împărtășirea cu sfintele tale taine, Doamne, ci spre tămăduirea sufletelor și a trupurilor noastre. Amin. Păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul tău. Doamne, miluiește! Toată sfântă pace și fără de păcat cerând pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Acesta în orașul nostru, în toată lumea ta, iar spre noi, spre niciunii care gustăm lucrurile acestea, ne sfințește, că tu, cel care binecuvântezi toate, Dumnezeu nostru, e slavă, nu te-am dat pe cei ce amin. Bine v-am găsit, iubiți credincioși, în Nazaretul, v-am mulțumit pentru frumoasa primire părinților și fraților într-un Hristos, iubiți credincioși, și aceste ofrande pe care le-ați dat ca simbol al generozității românești să fie primite și să se mulțească în casele fiecăruia. Dumnezeu să vă binecuvânteze! Nu mai avem!